L-omoră pe Nu, ăla l-omoră total. Hello there. Mai în dreapta, băi, ești clar! Nu! Ce se întâmplă? Doamne! Nu! Oamenii ăștia sunt nebuni! Nu! Am filmat! Bă! Dacă mă moși cu un câine, nu e câine, e dracu, e ucigaș și lup. Dacă mă moși cu un câine, e lup. Păi da, N-ai înțeles cum, n-ai înțeles cum. Doar lupi, mușcă câine, nu mușcă, ești nebun. Da, mă, câine nu mușcă. Nu mă au dinți degeaba să-mi bag pula, nu? Îi mestecă Da, mă, da, bă, că tu muști cu dinții, mănânci cu dinții, asta faci. Sari! Sari! Ai încredere! E cu spatele! A fost Ajutor. M-am dus pe servere. Ajutor, vă rog. Bă, Mihnea, cum era? This Mart. song makes me wanna tell drugs not kids. Da. Mă, unde Vă rog eu ajutor aici. Acum vin, Mihnea. Realizați ce am făcut, nu? Da, chiar ne-am dat, mă. Bă, du-te în pula. Sau bine, n-am, fă ce crezi. Ei se prostituează Apostolescu. Eu n-am nicio problemă. Nu o să mă aud din stânga? Dacă avea impacturile acum era GG. Da, mă, sigur era GG. Sigur nu fac asta și acum fac asta și moarte. Dă-i lamă. It was at this moment that he knew. He fucked up. Dimineața tot te sun și-am să fac până la Crăciun. Nu te ascunde, răspunde, mai ai 15 secunde. Te sun până la noapte și apoi iar până la 7. Nu te ascunde, răspunde, mai ai doar 5 secunde. Din naștere, are puțin din naștere, scurt, puțin mai...